ordonate, foarte bine. Și combinările? Nu ordine. Prin urmare, ce vom alege? Combinări, foarte bine. Și care va fi răspunsul final la acestei probleme? Combinări de 10 luate câte? 2 plus. Așa, de 10 luate câte? 3 plus. Combinări de 10 luate câte? 4. Deci este o combinație cu regula sumei. Da? Bun. Problema numărul 2. Cine dorește să parcurgă? Cine dorește să parcurgă, vă rog? Te rog. În clasa 5 se fac alegeri pentru un șef al clasei, un alt șunic și un secretar. Știm că sunt 30 de elevi. În câte moduri poate fi ales comitetul de conducere? Deci contează. În câte feluri poate fi ales comitetul de conducere? Contează ordinea aici? Da. Contează, da? Dacă l-a pus pe unul președinte. Așa. Poate fi și secretar, poate fi și adjunct? Nu. Nu, doar președinte, da? Dacă am ales unul din 30, după aceea din câți voi alege? Din 29 și apoi din 28. Contează foarte mult ordinea, da? Prin urmare, trebuie să alegem 3 persoane într-o anumită ordine, din câte? Din 30. Ce vom folosi? Aranjamente de 30, luate câte? 3. Aranjamente de 30 de elemente, din care luăm câte? 3. Prin urmare, sunt submulțimi ordonate, da? Bine, și urmează, analizând textele celor două probleme, răspundeți la următoarele cerințe. Ce model matematic utilizează noțiunea de combinări? Care dintre cele două probleme? Prima problemă. Și justificați răspunsul? Păi avem mulțimi din ordonate sau din care nu contează ori. Nu contează ori. Care nu contează ori. Așa, și la punctul B a fi aranjamente. De ce sunt aranjamente și nu combinări? De exemplu, aici nu ne spune că ăla care poate fi președinte, poate fi secretar. Înseamnă că ar putea să fac schimb secretar cu președinte. Deci eu altă ori. Da, fiecare îndeplinește. Cine ar fi combinat? Ar fi logic ca fiecare să îndeplinească ce mult. Păi da, și de exemplu, poate fi o fază în care spune că eu aș fi președinte și tu secretar, sau nu vreți, eu aș fi secretar și președinte. Deci, nu ar fi aranjament. Deci, exact. Deci, eu pot să am toate cele 3 roli sau niciunul. Încă o dată, eu pot să... Am toate unul din toate cele 3 roli sau niciunul. De acord. Dar dacă tu ai ocupat poziția de... Tu zi o poziție, care o vrei? Președinte, eram sigură. Bun. N-am zis. Psihologic asta e așa. Bun. Secretar. De psiholog, da. De președinte. Deci dacă ești președinte, mai ai dreptul să candidezi pentru celelalte poziții? Nu, dar eu doar cele 3 poziții deodată. Un moment. Dacă ai ocupat funcția de președinte, ai voie să candidezi la cealaltă? La celelalte două? Nu, dar suntem în România. Suntem în, apropo, știți, De fapt, e că e confidențial. Regina Maria României a avut o discuție cu Mihai Eminescu la un moment dat, în care i-a spus lui Mihai Eminescu să facă anumite lucruri pentru, mai că suntem în România, pentru punctul de vedere al poeziei, și Eminescu a refuzat. El a zis că titlul Regina României, dar nu ești Regina Poeziei. Da? Și aici se întâmplă exact același lucru. Și în România și în toată lumea se aplică exact aceleași reguli. Prin urmare, dacă sunt președinte, pot să candidez și pentru celelalte două locuri? Da sau nu? Nu. Este ocupat un loc, da? Dacă se ocupă altcineva locul de vicepreședinte, poate să candideze pentru secretar? Nu. Tocmai asta e condiția. Asta este condiția. În schimb, nu poți să fii vicepreședinte, dar nu poți fi președinte și nu poți fi secretar. Este alegerea unei poziții foarte clare. Cu o anumită regulă. Regula nu este că primul este președintele, al doilea vicepreședintele și al treilea secretarul, deci ordine ca poziție, și faptul că este o anumită ordine în sensul că am ocupat o poziție și nu mai pot să mai ocup alta. Da? E ok de ce aranjament? Da? Bun. Aceasta o să o scriem noi la final. Da?
Ne uităm un pic la fișa numărul 3. Deja sunteți familiarizați cu ceea ce înseamnă da? Permutări, aranjamente, combinări. Să vedem prima problemă. Pentru permutări. Da? Ia să vedem. Cine vrea să citească, vă rog? Tot țelul. Bun, foarte bine. E oratorul. În câte moduri se pot aranja cifrele 1, 2, 3 pentru a obține numere naturale din 3 cifre de strângi? Da. Deci, în câte moduri se pot aranja cifrele 1, 2, 3 pentru a obține numere naturale de 3 cifre distincte? Să ne uităm un pic pe foaie. Cifre de 3 cifre, numele de 3 cifre, cum le-am notat? ABC, Nu mai bine pentru că facem și o recapitulare pentru acesta, da? Deci este ABC supraliniat, AB și C sunt C. numere... Cifre. Numere de mulțime. Cifre. Sunt cifre, da? Da, A, B și C iau valorile 1, 2 și 3. Nu este greșit, trebuie să ia și valoarea 0, zic eu, nu? Nu, că De ce? asta e mulțimea pe care mi-o dau. De ce? Deci când 0 poate lua? Nu. Nu, vă rog să argumentați de ce nu poate lua valoarea 0. Pentru că nu aparțin mulțime cifre. Așa. Așa, Valorile pe care le pot lua cele 3 cifre sunt 1, 2 și 3. Corect. Prin urmare, poate cineva să spună un exemplu de un număr format cu aceste 3 cifre? 123. 123, foarte bine. 132. 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 2. Foarte bine. Câte numere se pot forma în acest fel? 6. 6 numere, da? Înseamnă deci permutări de 6, care înseamnă... Nu permutări de 3. De 3, pardon, mă scuzați, aveți dreptate, care înseamnă cât? 6. 1 ori 2 ori 3. 1 ori 2 ori 3, da? Bun, continuăm apoi cu următoarea aplicație, aranjamente. În câte moduri se pot alege 3 cifre impare pentru a se forma un număr natural de 3 cifre distincte? Seamănă cu problema noastră inițială cu președintele, vicepreședintele, secretarul? Da, este vorba aici de 3 cifre care pot fi cifra sutelor, zecilor și a unităților, da? Bun. În câte moduri se pot selecta? Aveți răspunsul pe foaie. 5 cifre impare. Aranjamente de 1, 3, 5, 7, 9. 5. Toate câte? 3. De ce de 5? Pentru că sunt 5 cifre. 5 impare. 5 cifre impare, corect. Care sunt cele 5 cifre impare? 1, 3, 5, 7, 9. 1, 3, 5, 7 și 9. Și de asemenea, câte putem să alegem dintre acestea? 3. Contează ordinea? Nu. Contează ordinea. Prin urmare avem aranjamente și vă rog să încadrați și formula pe care o folosim la calcularea numărului de numere. Formula generală, aranjamente de de capa. Condiția este ca cel capa să fie mai mult sau egal de de. Așa este. Bun, și ultima problemă de pe fișa numărul 3, vă rog. Câte submulțimi cu 3 elemente are mulțimea cifrelor nemule? Li se dă mulțimea a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mulțimea cifrelor nemule. Așa, și? Numărul submulțimilor cu 3 elemente are mulțimea care era comună de 9 la de 3 egal cu 9 factorial, de 3 factorial ori 9 minus 3 egal cu aranjamente de 9 luate de 3 sunt paternități de 3. Foarte bine. Dacă am făcut această recapitulare succintă a materiei, putem să rezolvăm fișa numărul 1? Da. Haideți să rezolvăm fișa numărul 1. Cine este la capă? Cine este la capă? Nu dăm răspunsul prin gândirile respective. Da? Fișa numărul 1, 2, da? Da? Haideți, vă rog.
Bine. La punctul A. Întrebarea este ce model matematic utilizează noțiunea de combinări? Care ar fi răspunsul pe care îl dăm? Care este modelul matematic? 1 sau 2? 1. Deci să scrieți voi pe foaie modelul matematic numărul 1. Justificăm răspunsul. Care ar fi răspunsul? De ce? Ne cere, submulțimi neordonate de câte? 3, 4, 2 elemente din 10, de câte? Sau, corect, foarte frumos, 3 elemente din 10 sau de câte? 4 elemente din 10. Haideți să scriem lucrul acesta. Și asta. Să scriem. Deci, modelul matematic se cere numărul de submulțimi neordonate. Puteți să treceți la punctul B. La punctul B va trebui să dăm modelul matematic pentru fiecare din cele două probleme, da? Așa, exact. Problema numărul 1. Combinări de 10 luate de 2 plus combinări de 10. La problema numărul 2 avem aranjament. Mai va trebui să calculăm. Deci combinări de 10 luate de 2 plus combinări de 10 luate câte 3 plus combinări de 10 luate câte 4 egal cu. Ne uităm pe formulă. Da? Da. Foarte bine.
Foarte bine. 375. Corect. Problema numărul 2, că ne trebuie cele două modele matematice, da? Să fie trecute aici. Problema 2. Avem doar de scris. Deci ce avem? Aranjamente de 30 la Corect. Cine este la dată să facă și acest calcul? Vrei tu? Numai că va trebui să completezi și foaia. Da, să ne Problema 2. Aranjamente 30 luate câte? 3. Este rezolvat și calculul? Facem și Da, calculul. vă rog, e neapărat, da? Aveți formula în față de pe fișa 3. Discutăm, după ce terminăm cu partea aceasta, partea 3, o să discutăm un pic și despre ideea de factorial, cum ține în Aranjamente de 30. de 30 luate și de 3. O să fac calculul. Deci acum ar trebui să facem acel produs, da?